Bună, fetelor! Suntem în live astăzi cu o tematică destul de interesantă, vă povestesc mai târziu. Am fost atentă la modelele pe care voi le-ați propus pentru această seară, dar am pregătit ceva special pentru Ileana. Ileana! Bună seara! Chiar și după o muncă, o zi de muncă intensă, zâmbește și e plină de energie, doar că energie am nevoie eu ca să muncesc, iar ea ca să și vă citească comentariile. Deci, haideți să vă arăt unghiuțele pe care le are domnișoara noastră. Deci, dăm jos tot ce avem aici și ne apucăm de treabă. Cu un cleștișor pe care deja nu-l mai folosim, s-a tocit sau l-a scăpat pe jos, este foarte util pentru a îndepărta pietricelele de pe unghiuță. Deci, vom îndepărta materialul cu un capăt de carbid cu un abrazivitate roșie, laturații de 20-21 de mii pe forward. Așa. Acum, îmi da forma unghiuței, voi folosi pila și rezerva de pilă de la Stalex, da, se vede, cu abrazivitate 150. Le mai scurtăm un pic, ca să nu le mai agațe colega noastră, să nu le mai dea peste cap. Deci, stabilim forma unghiei. Puneți degetul mare pe fald, da, pe buricul degetului, să nu simțiți presiune. Asta este lungimea perfectă. În cazul în care unghia este mai lungă, cum a fost și aici, în încălțăminte se formează presiune și poate apărea acea onicoliză. Îndepărtăm restul de material, ce mi-a rămas pe placa unghială. Bătesc un pic cu un buffer. Bună seara, ce pilă recomand pentru îndepărtarea lateralelor? Fetelor, eu folosesc pila de la Stalex cu rezervă pentru că pe verso este din hârtie și nu rănește. Da, se vede, e foarte comod în pedicure. Poți să intri ușor în laterală fără ca să rănești cu cealaltă parte. Surprize, surprize! Un bețișor de portocal, voi ridica puțin cuticula, este foarte lipită, încercați să nu faceți presiune, doar poziționați și ridicați un pic lateral. Da, se vede cât de ușor se ridică. Și în cealaltă sinus, veniți cu mișcarea invers. Bun, voi ridica și curăța în același timp cuticula cu picătura. Eu lucrez în varianta mai expres. Pe forward și pe reverse, laturații de 16-17 mm. Dacă vă este încă greu să faceți asta din prima mișcare, veniți prima cu conul abrazivitate roșu, un capăt de freză diamantat, abrazivitate roșie, pentru a ridica cuticula și cu picătura pentru a curăța cantul. Așa, schimbăm direcția pe reverse și lucrăm pe partea dreaptă. Următorul capăt de freză cu care noi vom curăța șanțul periunghial și zona sinusului este acul, favoritul meu în pedicure, cu un diametru de 1,2, abrazivitate albastră.
la turație de 19-20 de mii pe forward și pe reverse. Haideți să începem. Mi se pare fascinant acest capăt de frez. Vom lucra în tehnica combi dry, având o cuticulă mai cauciucată, nu aș vrea să mă risc. Luăm o farfecuță cu vârful ascuțit și din aproape în aproape. Și când tăiem cuticula, poziția forfecuței este 45 de grade peste fald. Da? Nu la 90 de grade și nu în interior, peste fald. După ce tăiați cuticula, dacă este foarte mare și foarte pronunțată, uneori puteți să simțiți nevoie să mai curățați odată. Cum mi s-a întâmplat mie acum. Bun, ce frumușele sunt! Haideți să curățăm această unghiuță de dulu. Putem și proteza. Voi folosi un capăt de carbid galben pentru o nicoliză pe forward la turație de 14-15 mm. Voi curăța toată partea desprinsă. Bun, următorul pas este curățarea resturilor de sub cuticulă și vă folosi cuticul remover de la Cart. Cu o spatulă curățăm resturile de pe placa unghială. Am avut săptămâna cealaltă, săptămâna trecută, la cursul Express. O mămică care, de fapt, asta a motivat-o să vină la curs, să învețe despre unghiuță. O mămică care vrea să-și ajute fetița având o problemă. Și atât de entuziasmată a rămas încât a venit și la cursul de bază. Și urmează să vină și la level 2. Deci, un exemplu. Cum te poate motiva o problemă pe care vrei să încerci să o rezolvi. Aici am să vin cu o chiuretă. Aici avem puțin o mică bătătură. Voi folosi chiureta cu șanț. Numărul 2 este cea mai ok ca mărime, 1 mi se pare foarte subțire, iar 3-ul deja prea groasă, cu care curățăm foarte bine toate bătăturile subunghiale și ce mai rămâne pe acolo. Pentru a muia bătăturile din sinus, voi folosi fingernail liquid, înmoaie instant, este foarte, foarte bun. Chiar e o satisfacție. Mi s-a zis că am o față diferită atunci când scot bătăturile. Se vede satisfacția pe fața mea. Da. Ileana, știu că sunt ale tale, dar te desparți de ele. Da. Ce fericită sunt de această despărțire. Mi-a mai zis o clientă odată. Sunt ale mele, de ce trebuie să le scot? Nu vrei să le lași acolo? Bine, că era dureros săraca și încerca să mă convingă că le iubește. Eu cu un șervețel umed îl îmbrac pe bețișor și curăț bine, bine. Primul este primerul de la LCN pe care îl aplicăm atât pe placa unghială cât și pe patul unghial. La fel conține ion de argint și nu permite dezvoltarea microorganismelor. Lăsăm 1-2 minuțele să se usuce la aer. După ce s-a uscat, vom folosi gelul de care v-am vorbit mai devreme
Da? Voi folosi unul roz, gelurile LCN, pentru protezare. Luăm o bulinuță mică de gel. Și din aproape în aproape facem forma unghii. Eu o fac cu spatula, puteți să o faceți și cu o pensulă, cu ceva, este mai comod, dar este destul de viscos ca să reușiți să modelați forma unghii. Nu puneți doar pe unghia lipsă pentru o aderență mai bună, veniți și pe placa ungheală. Așa, și venim cu încă un strat subțire pe o suprafață mai mare din unghiuțe pentru a-i forma acea aderență. După ce am protezat, ștergem stratul de dispersie cu cleaner. De freză de carbid cu care noi depărtăm materialul. Dăm puțin forma unghiuței. Asta e. Se face strecerea cât mai fină. Pe unghiile cu micoze nu se face protezare. Pe o nicoliză infecțioasă nu se face protezare. Ce avem noi aici este un mic accident care s-a lovit și s-a desprins unghiuța. După curățare, nu am avut de ce să nu o protezăm. Bun, ne apucăm de culoare. În prima fază, folosim dehidrator. Da, avem nevoie să deshidratăm placa unghială pentru aderență. Noi avem nevoie să protejăm placa unghială, plus pentru a face o aderență mai bună, noi folosim un strat de bază, aplicăm un strat de bază, rubber lichidă, foarte subțire, lăsând un milimetru din zona cuticulei și din laterale, pentru ca să nu ne curgă ulterior culoarea. Înainte de a aplica culoarea, împingem cuticula. Verificați să nu aveți resturi care pot să vă agațe culoarea. Pentru a intra perfect în laterale și în zona cuticulei, folosim o pensulă liner. În pedicură eu recomand cea de la Rublov, cu vârful subțire, 5/0. Pila de final. Asta este mișcarea pentru a rotunji colțurile, fără ca să intrăm cu crește. Înainte de a pune pietre, noi dăm pila de final, deștergem bine, bine, bine de praf și apoi ne apucăm de făcut nebunii. Vom începe cu piatra de mijloc. Voi înconjura această pietricică cu caviar pe un recipient. Eu am ales capacelul de la caviar. Scaldăm caviarul în acea bază, le scoatem de în acea baltă și câte una o aplicăm în jurul pietrei. Fetelor, nu știu ce fac, ce o să iasă, o să fie bine? Da. Chiar o să fie bine? Cea mai mare provocare ar fi să fac la celălalt picior identic. Da, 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 da. Pedicura noastră din acest live cu pietricele, cu unghia lipsă. Ileana, fericită! Vă pup și vă dorim o seară
frumoasă, minunată.